Salutare și bine ați venit la întâlnirea națională Honda Fan 2021. Aș vrea să vă spun câteva chestii de interes pentru toată lumea. Cum v-am scris și pe pagina evenimentului, avem în partea din dreapta, după câte ați văzut, există un track food unde putem găsi mâncare, sucuri, ape, cafele, popcorn, vată de zahăr. Și în rest ne desfășurăm local. O să avem câteva concursuri și pentru ele va trebui să mergeți înăuntru în recepție să vă înscrieți. Concursurile sunt așa: cel mai bun sunet interior, adică muzică, cel mai bun sunet exterior, adică evacuare, zgomot de evacuare. Aici condiția, am zis că este să fie completă și legală, adică catalizator, dacă mașina e dotată din fabrică cu catalizator, intermediară și tobă finală. Ăsta este un al doilea concurs. Al treilea concurs este de cea mai modificată mașină. Astea sunt concursurile jurizate. Vom mai avea un concurs care se numește cea mai îngrijită mașină. Aici nu trebuie să se înscrie nimeni pentru că îl avem pe sponsorul de la EDX Detailing, care se va uita la ele și va alege el, după criteriile lui, care este cea mai îngrijită mașină. Și mai avem și alte concursuri și premii surpriză. Sper că e în regulă. Hai, mulțumesc frumos și distracție plăcută!
cea mai modificată mașină. Proba asta a fost jurizată de cei de la ASCO. Nu există ideea de contestații. Cui nu-i place, aia e. Pe primul loc, Ionuț Pintilie. Bravo! În primul loc, scuze. Premiile sunt de la ASCO, sunt de la HTR, de la Prince. Mulțumim frumos și spor în continuare la treabă, că e o mașină foarte mică. Hai la opus! Nu mai fugim. Mersi! Mulțumim. Pe locul 2, Ionuț Miroiu. Felicitări pentru mașină și pentru muncă. Pe locul 3 la cea mai modificată mașină, Marius Staicu. Bravo, Mario! Felicitări, felicitări! La mine! Hai că nu mai poate să respire, stai. Lasă-l. Mulțumim frumos, asta a fost proba cea mai modificată mașină. Acum, scuze, avem proba de evacuare. Aici discuțiile sunt așa, regula a fost să avem evacuare completă, altfel sunt înscrise vreo 13 mașini, dar din 13 majoritatea nu respectă regulile. Și atunci îi premiem pe cei pe care am zis că respectă regulile. Bun. De data asta o să o luăm invers, că Răzvan e fan suspans. Pe locul 3, Ionuț Chiș. Brașov, 21 GKD. Este la Ploiești! A fugit, da, seara vine rarul, aia e, dăm noi de el. Pe locul 2, Lepșa Eliodor, Sibiu 04 Eli. Felicitări, mă. Mulțumim frumos! Pe locul 1, cea mai gălăgioasă mașină, dar cu toate componentele în regulă, Marius Staicu. Au fost manevre cu valii, dar asta e viața. Bravo, Marius! Mulțumim frumos! Bun. La proba de sunet interior avem un singur premiu și un singur câștigător, așa că suspansul va fi minim. Câștigătorul este Torșo, numărul Brașov 70 RSO. Felicitări pentru muncă. O să văd pe nevastă mea, că săraca a rămas acasă cu 3 copii. Apoi, măcar n-am venit cu mâna goală acasă. Mulțumim frumos! Am zis că mai avem o probă de styling. Acum, sincer, nici n-am fost foarte atent. Și mă mai gândesc, uităm premiile, dar până plecăm mă mai gândesc. Deci nu m-am hotărât. Pentru că nici n-am fost atent. Am băut, am mâncat, am fost așa. Mai am niște premii, să zicem, pentru cei care ne tot ajută de-a lungul timpului. Hai să vedem ce avem aici. Omul cu ornul pe forum și cu datul afară de pe comunitatea Honda Fan de pe Facebook, domnul Marius Ram. Unde ești? Vino mă încoace, vino sperietoare încoace. Hai, stai lângă geam acolo, că n-aruncă nimeni așa. Deci dacă nu știți cine vă dă afară de pe forum, de pe Facebook, de pe prieteni, Omul negru. faceți-i multe poze. Are pistol. Deci ne limităm de acțiunile lui. Cu apă, cu apă! Da, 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 keep it clean, keep it clean.
Ține-o Super tot așa, drag, de cât super mai mulți drag. afară, că se descurcă. Afară. Mulțumim frumos. Să nu se dea și pe el afară, mă. Iar pentru discuțiile ce ulei o să ne pună contul lui. Acolo se vorbea. Ok. Omul care ne ajută de atâta timp și care își freacă timpul puțin liber pe care îl are să ne ajute este domnul Vali cu sonorizarea. Vino încoace, Vali. Mulțumim, Vali! Dacă nu știți, el a venit direct de la un eveniment de la mare și pleacă la altul. A venit special pentru noi. La mine, Vali! Vreau să dau un premiu special pentru bunul meu prieten și fotograful nostru de succes de la majoritatea evenimentelor, domnul Măruță. Dar n-are cine să ne facă poză cu el. Stai că s-a găsit cineva. Nu-mi place, care e Masca jos! Mulțumim frumos! Am zis că mai dau un premiu pentru cea mai lungă distanță parcursă pentru a veni la Național. Îi dăm premiul tot lui Marius. Ai o țuică de pere? Ia uzi, are o țuică de pere, ca să știți cum merg treburile. Salutare! Eu sunt Săra de care scrie acolo pe banner, eu sunt Evolution Detailing și Gabi mi-a încredințat onoarea, plăcerea, cum vreți să-i spune, ca la această ediție a Honda Fan Meeting să acord premiul pentru cea mai îngrijită mașină. E greu de ales, în sensul că sunt mașini care arată bine, sunt mașini întreținute, dar ideea de a îngriji o mașină, din punctul meu de vedere, se îndreaptă către toate planurile. Trebuie să ai grijă de exterior, trebuie să ai grijă de interior, trebuie să ai grijă de modul în care ți arată roțile, trebuie să, eu știu, motorul trebuie să arate bine. Au fost două mașini foarte apropiate din punctul meu de vedere, dar am înclinat către FN2-ul lui Alin pentru că mi s-a părut cea mai completă din punctul ăsta de vedere. Te rog să vii parte. Zi-ne o chestie. De ce ții mașina asta așa de curat? Am foarte mult timp liber. E o relaxare. Vin acasă și așa mă relaxez. Mă gândesc la nimic. Ceea ce îmi place. Mare drag, tot ce trebuie să fac este să ne trimiți un mesaj pe Facebook. Premiul, ți-am spus, constă în servicii în valoare de 1500 de lei, pe care ți le alegi tu. Și legat de programare și de orice, vorbim acolo. Mersi mult! Cam asta a fost, mă mai gândesc cu style-ul și îl dăm până plecăm. Între timp trebuie să-i dau microfonul lui Vali să plece, noi mai rămânem în zonă, el din păcate trebuie să plece la un eveniment. Mulțumim frumos! Da, și nu uitați cei care ați răzis că rămâneți după ora 18, ne vom retrage în zona Foișorului, unde avem bere din partea celor de la ASCO și un grătar, nu știu cine o să ocupe de grătar, dar nu mă interesează. Dar ideea e că ne regrupăm în zona aia. Domnul Dan, ia uite, vină cu acest, te vadă lumea. Deci domnul Dan se va ocupa de grătar. Mulțumim frumos pentru ajutor și ne vedem la o bere. Și între timp mă gândesc și cu premiul pentru style, da? Mulțumesc frumos!